Un cuplu intră într-un restaurant, la una din mese femeia îl vede pe fostul ei soț. Uite-te la el, de 7 ani ne-am despărțit, bea într-una de atunci, zise soția. Soțul actual se uită la bărbatul indicat și spune: asta e o prostie, nimeni nu sărbătorește atâția ani. O blondă și-a luat de curând permisul și merge împreună cu prietenul ei în mașină. La un moment dat este nevoită să facă o parcare cu spatele, începe să tremure, începe să aibă emoții. Prietenul ei: stai dragă, fii liniștită, trebuie să faci exact cum ai procedat ieri la traseu. Ea se apleacă ușor în partea din dreapta și începe să deschidă șlițul. Într-un internat mix de fete și băieți, administratorul se adresează băieților: dacă vă mai prind în camera fetelor, am să vă amendez cu 10 euro pentru prima oară, pentru a doua oară o să vă amendez cu 30 de euro, pentru a treia oară o să vă amendez cu 50 de euro și tot așa până o să vă săturați și nu o să mai intrați în camera fetelor. La un moment dat, din spate se aude o voce: dar nu vă supărați, un abonament cât costă? Un polițist își planifică concediul la mare, dar din cauza unor probleme la serviciu este nevoit să mai întârzie câteva zile și soția și copilul pleacă înainte. După o săptămână vine și acesta la mare și îi spune soției: dragă, am stat o săptămână fără tine și am chef nebun să facem dragoste. Și eu, răspunde soția, dar uite-te și tu, e copilul, îl trezim. Hai să mergem pe plajă, îi propune aceasta. Ajung pe plajă într-un loc mai retras și când erau în mijlocul acțiunii, apare o patrulă de poliție. Bună seara, am rugămintea să vă îmbrăcați și să ne urmați la secții ca să vă amendăm, spune unul dintre polițiști. Bărbatul de jos, puțin rușinat, îi răspunde: domnule, știți, suntem colegi și eu sunt tot polițist, și scoate legitimația. O să trăiesc, domn comandant. Dumneavoastră puteți să plecați, însă pe dânsa trebuie să o amendăm, este deja a treia oară când o prindem săptămâna aceasta. La maternitate intră asistenta în salonul unei proaspete mămici și îi spune: tăticul este pe hol cu un buchet superb de trandafiri și așteaptă să intre. La care proaspăta mămică: spuneți, vă rog să plece că trebuie să vină soțul. Sună telefonul la miezul nopții. Soțul din pat, somnoros: dacă e pentru mine, nu sunt acasă. Soția răspunde și spune: e acasă. Soțul nervos: ce ți-am spus eu, femeie? Era pentru mine, spune aceasta. Un tip era în spital împreună cu soția sa, care era gata să nască. O ține de mână și, văzând-o suferind în timpul contracțiilor, îi spune șoptind: o, draga mea, te doare atât de rău și totul este numai din vina mea. La care soția, cu ultimele puteri, îi spune: stai liniștit, n-ai tu nicio vină. Noaptea trecută, nevastă mea mi-a întins o capcană, spune un bărbat către altul. S-a culcat în camera Bonei doar ca să facă sex cu mine. Soția sună soțul și îl întreabă binecunoscuta întrebare: ce faci? Mănânc și mă gândesc la tine, răspunde acesta. O, ce drăguț, ce mănânci? Cu olivă. Doi bărbați discutau într-un bar. Cine ți-a făcut cunoștință cu soția ta? Întreabă unul din ei. A, nu pot să dau vina pe nimeni, pentru că ne-am întâlnit întâmplător, din păcate. Soacra vine în vizită și întreabă: de ce e spartă toată vesela din casă? Ne-am certat, răspunde soția. Dar patul din dormitor de ce e rupt? Ne-am împăcat. Filmele romantice distrug relații, pentru că fac femeile să creadă că astfel de chestii se pot întâmpla și în realitate. În aceea situație sunt și bărbații care se uită la filme porno. Unul la semafor cu un Logan îi face semnul unuia cu Ferrari de lângă el să lase puțin geamul jos. Ia zi, frate, cum e? Ești mulțumită de ea? Că am văzut că nu prea o cumpără lumea.